Cristina, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cristina, dacă ești pregătită, ia poziția cea mai comodă și relaxează-te. Inspiră și expiră de câteva ori profund. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră. Ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr te cufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant. 4.
Mintea ta e limpede și calmă. 3. Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. Ne întâlnim la 3 în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Ok. Ne ridicăm la 3 nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil pentru noi. 1, 2, 3. Așa. La 3 ne conectăm sau găsim în spațiu hipnotic o conștiință aflată în starea de nirvana. 1, 2, 3. Ok, a apărut. A apărut. Cum arată persoana? Um, e parte subliminală arată ca Buddha. Arată ca cine? Ca Buddha arată. Mhm. Un post preot șaman. Mhm. Corpul fizic Lăsat în urmă moarte. este în stare anabiotică, da? E ca o păstramă. Ca o păstramă. Dar m-am deshidratat, mumificat. Este mumificat. Persoana conștientizează faptul că este corpul Um, mumificat. da, da. Oarecum, nu prea se uită la el, n-are grijă asta. Stă mai mult în... Are un fel de dialoguri cu ființele celesti, îngerii, um, stă pe o frecvență, starea de nirvana și observă tot ce e în jurul lui. El nu se mișcă, nu se duce nicăieri, pur și simplu totul din jurul lui se mișcă, contopește, observă timpul, poate controla într-un fel ceea ce vrea să vadă, să simtă, printr-un fel de intenție ca de înțelegere. Și apoi, prin jurul lui se vede Big Bang-ul, se vede sorii și planetele, Mhm. dar el nu se uită în jos, între ghilimele, adică spre corp. El când a părăsit corpul fizic, avea intențiile de a se mai întoarce în el? Da. Și Mhm. încă are intenția de a se întoarce 160 de ani. Mhm. Bine, minunat.
Cristina îmi permit să preiau un dialog cu el. Ok. Bine. La 3 mă lași cu el. 1, 2, 3. Stimabile, te salut. Bună. Cum mă pot adresa către tine? Mă numesc Ghenadie, dar asta este Cristina. Da, nu s-au prezentat. Pur și simplu m-au întrebat. M-ați întrebat. Cum ne putem adresa? Zeu ar fi cel mai apropiat cuvânt. Zeu, Da, ca stare. ca stare. Fiindcă nu mă mai identific cu un corp, ci cu o stare. Putem să-ți dăm careva întrebări la care așteptăm răspunsurile. Da, dacă o să pot răspunde, fiindcă nu le știu pe toate. Mulțumesc mult! Prima întrebare o să-ți o pun probabil stranie. Te simți? Mă percep Te percepi? ca întreg, ca un punct de observație, de percepere, ca un filtru pe care privesc, un punct limitat ca să înțeleg, ca o pâlnie. Poți percepe vibrația noastră și intenția noastră curată de a comunica? Da, dacă mă uit pe voi, da. Când nu mă uit pe voi, nu. Prin ce canal sau frecvență simți că putem stabili această legătură cu cel mai mare ușurință și claritate? Văz? Cu văzul. Exactly. Cum arată sau cum se manifestă conștiința ta, liberă de constrângerile fizicului, în această clipă? La oricare părți subliminale, numai că văd că voi aveți altă cunoaștere. Mai Primitivă? nu, nu, detașată. Voi puteți duce oriunde. Mm, Ce puteți să-mi dați? Ce nu am eu? Fiindcă tot în jurul meu se învârte și observ și percep. Dar nu ies, voi ieșiți. Eu sunt, voi plecați. Ești blocat în careva locație alături de corpul tău? Nu, nu locați în stare de a fi, dar nu sunt blocat. E ceva ce am luptat, depus efort, muncit, să ajung. Mi-am dedicat toată viața să ajung aici și vreau să-mi savurez momentul ăsta. Dar uite că veniți voi și sunteți în corp, vă vedeți de viața de zi cu zi și intrați, ieșiți.
Ar fi profan, dar nu-i profan, fiindcă nu încălcați nicio lege, mergeți printre ele. Ți-ai dorit mult să fii în starea asta? Da, generații după generații, mi-a fost transmit cunoașterea, nevoia, toată puterea mea, toată puterea neamului s-o canaliza pe mine ca să ating starea, să iau și să-i mântui și pe ei, prin mine. Ai izbutit să o faci? Zic că da, bine, nu la fel ca ceilalți, sunt alții mult mai sus. Mai sunt cei care vin și îmi spun că ar trebui să mă ridic și mai sus, că pot și mai sus. Cum sunt alții și fac tot felul de pact, să fac tot felul de înțelegeri, să devin un maestru, zic ei. Pacturi? Cu Da. cine? Mm, Voi le spuneți arhoni. Ai și tu careva pact cu ei? Da, de înălțare, la început, dar nu vreau mai mult, fiindcă vreau să mă ridic singur. Și care este plata pentru această înălțare? Spălarea energiilor generaționale, un fel de păcate, neleuciuri, lucrurile neînțelese să le duc la suprafață în lumină. Păcatele? Da, dar nu-i tocmai păcate cum aveți noțiunea de păcate, e de energie, Energie vibrațional mai joasă? da, aspecte neintegrate, hrana demonilor. Nu ți se pare că aceste păcate sunt niște experiențe prin care trebuie să trecem, trebuie să le acumulăm? Păi de asta însă că nu sunt păcate, cum se înțelege în cealaltă parte a lumii. Nu, sunt energii, cum zici tu, neînțelese, Care motor. este? Mhm. Mai ierți că te-am întrerupt. Care este prima amintire sau senzație pe care o dorești să o împărtășești din starea ta curentă, ca să ne familiarizăm cu tine? Ar fi bucuria supremă, bucurie fără granițe, că te întinzi, devii una cu totul, ești într-un fel iluminat, dar nu pot să-ți descriu în cuvinte ce prin stare, pur și simplu te extinzi și devii totul și începi să percepi, dar percepția ta e ca și de individual, din singularitate și îți schimbi unghiul de fiecare dată, pe fiecare aspect și înțelegi din acel aspect. Și pe urmă poți să-ți faci un lanț, perspectivă mai mare, ca și cum toate viețile pe care le-ai avut devin una. Ca și cum fiecare viață ai avut o percepție și la sfârșit devine una cu înțeles, numai că nu este vorba de viețile tale, ci viețile tuturor, perspectiva tuturor. Dar aici, nu mai sus.
Ce înseamnă timpul pentru tine acum? E o iluzie. Este doar ceva ce s-a inventat, un mecanism care să mori, să trăiești, să te naști, să trăiești, să mori. Cine l-a inventat? Zeii pământului. Zeii pământului. Cine sunt acești zei pământului? Cum îi percepi? Ca ființe celeste, ființe ce au venit din altă parte și ne-au învățat, ne-au îndrumat pe noi. Unii au fost asupriți, au venit aici, fiind asupriți. Ne-au crescut pe noi, ca pe niște plante. Ne-au îndrumat. Noi consider zei pe demoni. Nu, ele sunt scursuri a universului, a întregului. Sunt aspectele neînțelese, energii adunate, metamorfozate, întrupate, la care toți contribuim. De asta devenim hrană, fiindcă noi înăuntru primim energia neagră, acele sentimente urâte și devii hrană și fac pe ei să crească. Așa sunt demoni. Plătim cu sacrificiul nostru, da? Pentru a ne dezvolta într-un fel. Cu ignoranța ta. Dar asta din cauza că suntem condiționați ca umani, că nu avem mintea zeilor. Ei pot să cuprindă mai înalt aspectul, viziunea. Nu suntem și noi niște zei potențiali? Ba da, după ce ascensionăm, După ce ne dăm seama cine suntem, da? ființă sămânță din ei, dar numai cei aleși pot să facă, pot să vadă. Ceilalți au un drum mai nevoios în față. Ești din cei aleși? Te simți? Aș zic că da, Te-au ales ei sau te-ai ales singur? m-am ales singură. Am făcut drumul ăsta singur. Din când în când m-am îndrumat, dar am făcut singur. Eu am depus efortul, eu am intrat în stări meditative, eu am stat în frig, eu am stat în ploaie, eu am stat pe aci, eu m-am luptat cu toți demonii mei. Bineînțeles, prin învățăturile divinității. Ai avut demonii tăi sau tu ai fost al lor? Bună întrebare. Amândouă. Amândouă. Pe anumite planuri suntem demonii altora. Pentru cei Adică mai și în drumul lor de ascensionare nu ne văd pe noi, văd umbre, văd oglind, portal în noi, aici înăuntru lor. E fuziunea lucrurilor. Cum poți defini această stare de nirvana cu un limbaj mai simplu pentru noi? Brut.
stare de iluminare, de înțelegere, percepție, cuprindere, ca și cum tu ești tot, expansiune, starea de început, de explozie, de toate. Ești în tot și totul este în tine? Da, dar ți-am zis dintr-un aspect, apoi sare în alt aspect și în alt aspect. Sunt mai multe stări a nirvanei, da? Un proces care durează mii de ani. E o ardere foarte mare, continuă. Ca să ajungi maestru ascensionat, trebuie să arzi foarte mult ca un soare, ca o stea. Trebuie să arți pentru cine? Pentru creație, să devii tu însuși creația. Ce îi spune tu în explozie nucleară? Un mic Big Bang? Da, de asta tot procesul este vorba de o ardere, expansiune și presupune să fii încadrat într-un timp, într-o noțiune de timp, din percepția ta, a mea, fiindcă nu m-am desprins. Vă ziceți că sunt mort? Am văzut că mi-ați spus că sunt mort, dar nu sunt mort, Nu pot să ești mă întorc. mort. Corpul fizic. Te poți întoarce în corpul fizic al tău? Zic că da, deși într-o stare avansată de mamificare, pot să mă întorc, fiindcă e stors de apă, stors de mine. Dar încearcă să vezi. Nu este petrificat? O parte, picioarele. S-a mai întors cineva în corpul său pe care l-a părăsit de milenii? În alte corpuri, da, nu în corpul său, o la alte corpuri. Alte corpuri, dar în corpul care l-a părăsit. Tu zici de zei? Da, fiindcă corpul lor era Din altă materie, nu? da, dar era ajutat, stătea într-o stare diferită, nu ca noastră. E ca un somn, O stare de conservare. da, ca și cum ar dormi mult timp, dar pleacă în astral și ar fi mort, dar nu-i mort. Probabil corpul zeilor este un astral condensat. Nu e un fizic. A fost fizic, este fizic. Mhm. Pentru tine noi. Totuși conștientizezi că nu mai poți manipula cu corpul tău fizic? Oarecum da. Dar o să stau așa până o să se petrifice tot, până o să vină, până în creștetul capului starea, fiindcă nu poți să obții așa de ușor o stare și să o iau de la început, nu doresc. Vreau să
mă proiectez cât mai sus, să plonjez cât mai sus. Nu vrei să mai experimentezi în fizic? Nu, cine vrea suferință în materie, nu. Vreau să fiu praf de stele, vreau să fiu printre cei care creează, Doar care praf de stele? guvernează, parte din tot, din cei care vechează. Vrei să devii un arhon și tu? Nu, un arhon, fiindcă nu am originea lor. Nu vreau să iau carcasa lor. Ar fi, nu, inuman. Locul meu, cel dat de ei, este ca de un sfânt, maestru. Asta ți-ai dorit-o, să fii un sfânt, da? Un maestru. Nu, nu mă învăț, n-am vrut să învăț pe alții. Asta ar fi următoarea etapă, să învăț pe alții să atingă starea pe care am atins-o eu. Ești pentru prima oară în această stare? Da, mi-a luat 1000 de ani. Ți-ai planificat pe 1000 de ani? Da, de fapt, oricine vrea să ascensioneze așa trece printr-un proces de 1000 de ani. Sunt trepte și trepte, lucruri pe care le pui cu petricică, înțelegere cu înțelegere în diverse încarnări, dar e cu intenția de a deveni și a atinge starea. Cum definești liniștea din perspectiva absolută a nirvanei în care te afli? Înțelegerea, ca să și cum să așterne. Înțelegerea, peste tot ce n-ai înțeles tu mai întâi ca toate aspectele pe care le-ai trăit, ca și cum tot are sens. De asta îți schimbi perspectiva, îți schimbi sartenul, perspectiva în perspectivă din avatar, în avatar din înțelegere, înțelegere pe aspecte. Ce înseamnă înțelegerea? Ca și cum ești apa dintr-un vas și apoi apa dintr-un vas, apa dintr-un vas a unui lucru, ca și cum ar fi un diamant, ca și cum ar fi mm, o parte dintr-un întreg și ai totul, simți totul, ești totul. Oare nu înseamnă înțelegerea, aplicarea sau punerea în practică a careva informații, careva metode? Păi ai făcut lucru, faci lucrul ăsta până ajungi. Până ajungi, depui și faci acțiuni. Ce a înlocuit conceptul de dorință în conștiința ta? Dorința nu o să dus niciodată. Ce a înlocuit conceptul de dorință? Expansiune. Expansiune în ce? În a înțelege, în a percepe. Dar știu ce zici tu, fiindcă știu de la arhoni. Alții doresc intenția lor e de a învăța, intenția lor de a ajunge ca ei. Funcție și de intenția. De ceea ce își doresc se schimbă. Floarea se deschide în funcție de intenția ta. Tu
devii fluturile în funcție de ce intenție ai avut. Își doresc mulți să devină arhoni? Da, zei, mai ales regii lumii, da. Și ne caută pe noi. Apelează la noi. Care este cea mai profundă înțelegere despre natura suferinței umane, pe care ai dobândit-o din această perspectivă? Nu m-am uitat la oameni. Am uitat numai în sus. M-am uitat la aspectele mele, nu la ceilalți. Nu m-am raportat la ceilalți ca fiind exterior mie, m-am raportat ca fiind eu. Natura umană ar fi doar un proces, un vas, o verigă dintr-un lanț mare de înțelegere a fiecărui aspect. E practic, cum să spun, toată creația lui Dumnezeu. Ce este Dumnezeu din perspectiva ta? Cum îi poți da definiția? Sunt zeii, lucrătorii lui, mâinile lui și Dumnezeu ca tot. Voi spuneți, nu spuneți, aveți o anumită ostilitate față de ei, de lucrătorii, și nu vă place nici cuvântul Dumnezeu. Bun. Ei Cum, simt ca lucrători, adică cei care au îndrumat și îndrumează pe cei de pământ. Și totul ca univers. Dar asta înțelegi după aceea atingi starea când ești ca om, când ești și aduni pietricele ca să devii, să fii și tu un zeu, vezi dinăuntru și nu vezi mai mult, vezi numai tavanul, bolta. Dar după ce atingi starea, vezi că sunt niște lucrători. Asta dacă nu ai percepția, intenția diferită. cum definești absolutul? Tot ce ești. Și acum că sunt în starea asta, știu că este, voi spuneți galaxie, eu aș spune că e o celulă. E un plan și mai mare. Și de-abia acum începe adunată petricică cu petricică, acum începe munca. O Cum celulă am depus. dintr-un organism mai masiv? Da, da. Dacă până acum am luptat 1000 de ani să ajung aici, de acum trebuie să lucrez 100.000 de ani să înțeleg o celulă mai mare. Și în felul ăsta probabil că sunt mai multe. Simt că sunt mai multe, nu le văd, fiindcă iarăși am devenit în același, am revenit în punctul în care am fost, în care să mă uit și să văd bolta cerească ca fiind o limită. Cine pune această limită? Percepția noastră, dar cred că
Sus sursa, cum spuneți voi. Nu te simți o picătură de apă într-un ocean acum? Nu, fiindcă pot să gândesc. Pot să o simt dacă mi-e intenția, dar trebuie să simt acum vorbesc cu voi. Există încă un simț al individualității tale? Da, Vreau să zic că nu ești contopit cu totul. nu vorbesc cu voi, nu. Când sunt și îmi schimb perspectiva și apoi întregesc lanțul, fac o explozie și sunt contopit cu tot. Mă Poți, regăsesc în fiecare aspect. E ca și cum sar din oglindă în oglindă, în oglindă, în oglindă, în oglindă, în oglindă, în oglindă, în oglindă. Și toate că astea creează reflexii peste reflexii și tu te vezi și îți extinzi percepția și devii totul. și totuși, ce rol mai joacă corpul tău fizic păstrat în anabioză în întreaga ta experiență? Individualitatea mea. Mai ai careva legătură cu ea? Îl mai simți cu el? Îl mai simți? Da? E ca un receptor în fizic. Câmpurile mele încă sunt acolo, activi. Mm. Și orice câmp au oricărui sfânt este încă activ. Îl mai alimentezi energetic? Am un cord, da, am o legătură cu el. Firul de argint mai există? Ce te leagă cu Mm. el? N-ai de argint, dar există cord. Așa îi spunem noi. De Da, argint? convenție, da, există. Din cauza că există dorința mea de a nu mă detașa de el. Și pe de-o parte, arhonii iubesc corpurile ca ale noastre, că devin, Sfinte. da, Și emană energia de care au ei nevoie să facă minuni. vă venerează cineva din pământeni? Pe mine nu, încă. A venera înseamnă și a da energie. Păi asta. Chiar nimeni? Nici Mm. cei din arborile tău genealogic? Ei sunt într-un fel canalizați prin mine, toată energia lor o canalizată am luat-o cu mine și trimit înțelegere, dar nu sunt venerat. Energia lor merge spre arhoni prin tine? Da, într-un fel, în creație, dar nu m-am uitat până acum dacă se duce la ei Păi, direct. păi te poți uita acum. Este cea mai bună ocazie pentru a vedea, a conștientiza. Și nu o să ies din starea mea. Mm. Nu pot să mă duc mai încolo. O poți ruga pe Cristina să o facă pentru tine să perceapă? Întreabă. Da, bine. Îmi întreb acum. Ce ți-a răspuns?
Mm. Îmi arată, eu sunt pe un lotus și sub lotusul ăsta este firul. Este un fir care duce pe pământ, pe corp, și conectat corpul cu întreaga planetă. Toată energia planetei vine prin corp, prin mine, prin corp, este canalizată și se unește cer cu pământul. Se deschid petale în funcție de percepția mea. Nu pot să mă mișc, fiindcă trebuie să stau iarăși 1000 de ani în percepția asta, starea asta. Se deschid toate petalele, că dacă nu, s-ar rupe cordul între mine și între lotus și pământ. Ți-ai N-ar luat, mai fi transformarea completă. ți-ai luat un angajament Da, de a sau, susține un plan sau energetic. ți-a fost impus? Ea spune că mi-a fost impus. Da. Prin a veni aici. Ce condiții ai mai îndeplinit pentru a te face un sfânt? Ok, azi am, m-a ajutat la ridicarea nivelului conștiinței planetare. Chiar așa este? Nu, voi ziceți că nu. Asta, că nu e chiar așa. Atunci arătați-mi într-un fel în care să nu ies din starea asta, dar să văd și adevărul vostru. Uite la 3, formezi o balanță. 1, 2, 3, în fața ta. Pe o parte va apărea ceea ce ai oferit și pe altă parte ceea ce ai primit. 1, 2, 3. Ce am primit au fost toate energiile nespălate al lor, toate hainele lor murdare, toată mizeria impusă de ei, care nici măcar nu există, sunt doar a, portale, ca și cum duc în altă parte către energii și mai groase, par puncte, dar sunt puncte care duc în alte dimensiuni. Și o fac nu numai generațional, o fac pe multivers. Nu, lotușii noștri sunt doar un sistem de-a lor. În cred, în cer. Dar este un sistem luat din Pleiade. De ascensionare și de a te contopi cu spiritul sursă, mamă, primordial. De aici au devenit pilot de susținere a lumii astea. Au devenit o învățătură, o cale de a ascensiona într-un univers micuț făcut de gestionați de ei. Este un sistem parazitar, nu? Conștientizez acest fapt. Ei sunt paraziți, nu Da, sistemul. ei sunt paraziți, dar sistemul care l-a Este aplicat, amputat. Sistemul este amputat, modificat amputat. E o floare mult mai mică dintr-o ceva mult mai mare, cât originea ei. Nici nu poate să cuprindă lumea asta, originea ei. îți pot transmite careva informații. Despre ei, da. Uite la 3, ți oferă această informație. 1, 2, 3.
Ok. Au venit foarte multe moște pe lotusul meu. Găsim Ce spui? despre ei. Deci tu susții că tot ce ăștia sunt energii rele. Da, Și da, este adevărat. Fiindcă sunt în afara Terei și mă uit la Terea și este... Nu este o planetă Terra. spune cum o vezi, cum arată. Cel mai frumos descris ar fi mălul din care poți să-i crească florile. Un Dar cum o lotos. văd, da, dar e plin de vierme acolo, e plin de mol, plin de larve peste larve și foarte întunecat. Și toate tind să te... Dar asta e a lor. E o matrice a lor care îmbracă lumea, nu, care îmbracă lumea, oferă densitatea. Nu e o planetă frumoasă. Ești supărat? Nu, era să primesc supărarea, era să primesc nefericirea, dar nu vreau să-mi distrug un lotus. Nu ai devenit mai bogat, mai informat, cu mai Ba mare da, conștientizări? De ce ar trebui să te superi? Ar trebui să te bucuri. supărare, nu, dezamăgire, un val de iluzie a luat. Te Am devenit vrei, mai mult. mhm. Vrei să descoperi mai mult. Da, vreau să mă duc la originea florii. Uite la 3, ca toate iluziile, toate măștile. 1, 2, 3. Bine. Tot ce mi-a arătat și ce mi-arăți acum, ce-a căzut, sunt măștile de când eram în încarnare. Mi-a arătat karma, că nu este un sistem de evoluție, că este o închisoare, un sistem de prindere, de plată pentru lucrurile lor. Imposibil. Mi-a arătat cum de fiecare dată eu, ca om, ce nu înțelegeam, era din cauza unei iluzii, unei percepții greșite a unui sistem care e infect, infectat, corupt. Mi-a arătat că tot, nu tot, o parte din lumea de afară este guvernată de ei. Mi-ai făcut o hartă să nu o iau pe acolo. Eu hotără să nu o iau pe acolo. Iei decizia singură, cu conștientizările noi. Da, nu,
Bine, nu-mi plăcea deloc. Arhonul când s-a uitat la mine, când s-a uitat, Ai perceput? Mai vrei să mai fii un arhon? nu, niciun maestru. Sau vrei să fii liber? O picătură din Dar oceanul sunt. cu adevărat, să fie un creator? Tu îmi zici că sunt partii subliminale, dar sunt liber. Poți să tai. Mi-ai arătat cum să tai. Hai să nu le ofer putere. Da. Da, tai. Nu mai vreau să am de faci cu ei. Da, floarea o să mă păstrez și o să mă duc la origine pe planetă. Și o să fie acolo floare dintre mai multe flori. Să știi că îmi place și mie această floare. Da, Cu rădăcină în nămol, în pământ, cu tulpina în apă și cu petalele spre soare, pe planeta asta nu-i spre soare, e spre lună. spre lună. Mhm. E noapte tot timpul. E noapte tot timpul. Totul este artificial, este o iluzie. Și are o rotație 48 de ani. De aici. Îți dorești o altă încarnare? Nu, ca floare acolo poți să experimentezi ca floare cum sunt acum, ca spirit. Acolo vreau să mă duc. Nu-mi decreez floarea. Tai corda cu corpul meu și mă duc acolo, cu tot cu floare. Este ceva ce ai nevoie de la noi? Sau ceva ce dorești să împlinești în această conexiune cu noi? Claritate, discernământ. Viziunea asupra întregului. Nu știu, uită-te la mine dacă mai am nevoie de ceva. Nu știu ce am nevoie. Dar eu pot să ofer. Ce îmi poți oferi? O matriță a lotosului. Nu știu dacă o să o urmezi, nu cred că o să urmezi sistemul, dar ca cunoaștere dacă o vrei. Da, Poftim. la 3 pot lua. 1, 2, 3. Acum Ți-am la dat. 3 îți ofer și eu ceva ce socoți că poți, îți poate fi de folos. La 3. 1, 2, 3. Ok, lotosul meu s-a transformat într-o navă. Ești, Protecție. ești mulțumit că am inițiat această comunicare? Da, da, adevărat. Nirvana de-abia acum începe. Nirvana. Datul jos al iluziei, a vălului. Nirvana. Unde este nirvana cea adevărată?
Nirvana poți să vezi doar după ce dai în sursă. Sursa când vede toate lucrurile pe care le absorbe de la noi. Da, Se atunci, extinde, da, atunci când ne întoarcem în sursă, aceea este nirvana adevărată. Când ești contopit cu sursa, când sursa ești tu și tu ești dar sursa. noi suntem ca niște albinuțe. Te întorci doar ca să lași informațiile, ea se extinde și în momentul în care se extinde, faci un schimb de energie, devii și tu mai mare, mai înțelept, mai clar. Vii în sursă cu careva experiențe care le aduci, le oferi. Da, Apoi iarăși cobori din sursă pentru da, cei a obosiți aduna, rămân acolo. ca o albinuță, nu? Da. Și ești mereu sursă. Nu Fiindcă trebuie n-ai fi să, albinuță dacă n-ar fi stopul nu poate fi da, fără albinuță. trebuie să conștientizăm că avem tot timpul legătura cu sursa. Da. Suntem parte componentă a sursei. Totul ce Apoi ne asta, înconjoară este în noi și noi suntem în tot ce ne înconjoară. exact. Și te duci în flori și ei și aduni, dar în același timp vezi pe unde ai trecut, ții minte pe ce flori, ce traseu, unde e câmpul cu flori, unde este floare, nu este floare, de unde poți să iei mere, nu poți să iei mere. Mm, da, și dacă n-ar fi flori, n-ar fi stop, nu-i toate sunt împreună. Da. Pentru fiecare albinuță este un lotos, o floare. Mm, da. Îți mulțumim mult, Și eu îți mulțumesc. suntem bucuroși că am putut să-ți punem careva întrebări, să Și facem eu schimb de experiență, te cuprind. să conștientizăm și eu te cuprind. Îți doresc o ascensiune adevărată și o nirvană adevărată. Să Fără fim iluzii. albinuțele cele care aduc miere, care aduc în sursă mierea adevărată. Toate Te, experiențele sunt bune pentru sursă. Da. îți urez toate cele bune. Pa. Dragoste nemărginită. Pa! Lasă-mă la 3 cu Cristina. 1, 2, 3. Cristina, deconectează-te. Cristina, formăm la 3 o sferă din energie absolutului. 1, 2, 3. Da, O informăm cu toate informația care am primit în această investigație. Așa. da. Și o expediem către toți cei care sunt capabili de a percepe, care sunt în nirvana, așa Da. numită nirvana, Mm. care își visează să fie în starea asta. Da, toți cei care rezonează. Mhm. La 3, expediem 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ok, rezonează cu foarte multă lume. Mhm. Da, primită Bine, și să mai cere, poți să mai cere bine. trimis. La 3
Mai expediezi repetat. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. V-au venit prin leerii, straturi cu straturi de înțelegere pe multe aspecte, de asta să mai cerea. Mhm. Mai este necesar? Da, de 3 ori. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ok, aud foarte multe aplauze. Felicitări, multe chicote, fâșchieturi. Cristina, am Da. ajuns la finele acestei sesiuni. Acum ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați, ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot, 1, 2, 3, și pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească, corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit! Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, al cărui talent și deschidere a făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până în data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la miseriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. Vă mulțumim, la revedere, numai bine!